Bun, oameni buni, bine ați revenit pe canalul Alive la ultimul episod din turul României, drumul spre casă. Avem o oră până acasă, nu e mult, nu e puțin, e suficient pentru o încheiere epică a turului nostru. I love Reșița, me too. Am plecat cu puține emoții pentru că aseară când am plecat din centru de aici, din Reșița, și am pornit motorul, nu știu, scotea un sunet foarte ciudat și parcă nu se tura așa cum trebuie. Am căutat pe net de la ce să fie și zicea că probabil de la benzină, că avea impurități sau apă. Și acum azi dimineață când l-am pornit făcea la fel, dar văd că acum și-a mai revenit pe parcurs. Probabil era de la niște benzină foarte proastă pe care am băgat-o, deși am băgat de la Rompetrom, adică n-am băgat de la Mircea Oil. Da, mă rog. Oricum, investiția în motocicleta asta bate la ușă. Eu sunt pregătit pentru ea. Sunt pregătit psihic. Nu altfel. Dar sunt sigur că ne va duce acasă. După atâta drum, sigur ne va duce și acasă. MG e o motocicletă bună. Ne-a omorât asta cu școala. După cum am zis și adineauri, prieteni, acesta este ultimul episod din turul României. 2 luni, 7000 de kilometri, 10 de locuri, 10 de oameni întâlniți. Nu este finalul unei serii, e finalul unei călătorii care m-a schimbat și astăzi vreau să facem împreună un rezumat al drumurilor, al emoțiilor și mai ales al lecțiilor învățate. Dacă ar fi să aleg un singur lucru pe care îl iau cu mine pe acest drum, sunt oamenii. Am plecat singur, dar nu am fost niciodată cu adevărat singur. De fiecare dată când am ajuns într-un sat nou, un oraș necunoscut, am găsit pe cineva care să mă ajute, să mă ghideze, sau chiar să-mi ofere un zâmbet și o vorbă bună. România mi-a arătat ce înseamnă ospitalitate adevărată și pentru asta sunt recunoscător.
Dacă oamenii au fost sufletul acestei călătorii, locurile au fost scena pe care s-a jucat povestea mea. De la drumuri sinuoase din Apuseni până la liniștea deltei Dunării, de la orașe vibrante la sate uitate de lume, am văzut răsărituri pe care nu le voi uita niciodată și apusuri care mi-au tăiat răsuflarea. România mi-a arătat frumusețea ei brută, autentică și uneori chiar sălbatică. Fiecare kilometru m-a dus într-un loc care mi-a spus o poveste despre trecut, despre natură și despre cine suntem noi ca și oameni. Călătoria asta nu a fost doar despre poze frumoase și drumuri line. Au fost și zile grele, ploi reci, ore întregi în șaua motocicletei, nopți petrecute în cort când tot ce îmi doream era un pat cald. Au fost momente în care am vrut să renunț, când m-am întrebat de ce fac asta. Dar exact în acele momente am descoperit cât de mult pot să duc. Dacă ar fi să rezum tot ce am trăit în aceste 2 luni într-un singur cuvânt, ar fi viață. Am învățat că viața nu e despre a avea control asupra fiecărei zi. Am învățat că nu trebuie să fii mereu puternic, că uneori e bine să plângi, să te oprești și să respiri.
Am învățat că atunci când te doare prea tare, nu e o înfrângere să renunți, ci un act de curaj să spui până aici, mă opresc ca să pot să merg mai departe. Am învățat că visele cer sacrificii, timp, bani, confort, relații. Dar cel mai mare sacrificiu este lași pe tine să devii omul care poate trăi acel vis. Am învățat că libertatea nu se măsoară în kilometri, ci în momentele în care respiri adânc și îți dai seama că ești acolo unde trebuie să fii. Am învățat să iubesc oamenii, să am mai multă răbdare cu mine și cu ceilalți, să nu mai alerg după perfecțiune și poate cea mai mare lecție am învățat să fiu recunoscător pentru drumurile bune și pentru cele grele, pentru soarele care m-a încălzit și ploaia care m-a învățat să nu mă iau prea în serios, pentru fiecare zi în care m-am ridicat din cort, am pus casca pe cap și am ales să merg mai departe. Oameni buni, și iată ne ajungi aici. Ultimul kilometru din Turul României. Un moment extraordinar. Mă simt recunoscător, mă simt fericit pentru că m-am bucurat să fac chestia asta. Iubesc tot ce am trăit, iubesc viața, m-am simțit fericit pentru puținele dăți în viața mea. Ideea este că eu nu le-am zis părinților mei că ajung astăzi, le-am zis că ajung mâine, deci pentru ei o să fie o surpriză și ultimul lucru pe care aș vrea să-l zic înainte să încheiem ar fi acesta. Dacă... Stați să trecem de asta. Deci, ultimul kilometru, ultimul lucru pe care aș vrea să vă zic ar fi ăsta. Oricât de nebunesc ar fi visul pe care îl aveți, oricât de frică v-ar fi să faceți pasul și să acționați pentru visul vostru, credeți-mă că merită, pentru că după ce îți învingi fricile, apare libertatea cu adevărat. Așa că luptați, credeți în visurile voastre oricât de nebunești ar fi și eu vă las în Turul României, ultimul kilometru. Am ajuns în locul de unde am plecat și hai să vedem reacția familiei mele când mă vede. Să ne dăm jos. Ciao. Ciao. Ce faceți? Te așteptam. Acesta este sfârșitul turului României, dar nu este sfârșitul poveștii. Călătoria asta m-a schimbat,
m-a făcut mai puternic, mai recunoscător și mai viu. Am învățat că nu contează câți kilometri faci, ci câți dintre ei îi simți cu adevărat. Am învățat că viața nu e despre a ajunge undeva, ci despre a fi prezent pe drum. Și dacă ar fi să las un singur mesaj, ar fi acesta. Trăiește cu adevărat, fă din fiecare zi o aventură, fii curajos, iubește, greșește, ridică-te și mergi mai departe, pentru că asta înseamnă să fii alive.